Motor! Acțiune! Wow! Cât merge dracu. Dar nu mai mergi să-i dăm zoom acum? Să vedem mai nașpa dacă dă al doilea zoom. Întoarce! Eu nu... Că eu dau, mă! Vezi, mă, de aici? Nu prea. Eu să nu mă gândesc de gândesc, da. Mai nu putea să întoarcă. La ștert. Ce să cât globus. Întoarce-te, mă. Mai bine stai atent. Dracile.